calculator, trebuie să dai click-uri și am început să-i dau. Aveam 1030, sunt curios la final câte o să fac. Îi dau spam. Rup mouse-ul în două. Trebuie să rup și acum. Dacă nu e pe banană, nu pot să-i dau. Mai... Oh, am făcut 1200. Gata, 1300. Mai aștept așa un pic. Bun. Am făcut 1400, cam atât, pa!